Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. De asemenea, vă reamintesc de Destiny, aplicația pe care vă puteți întâlni sufletul pereche. Acolo aveți compatibilități din punct de vedere astrologic și numerologic și mai nou versiunea care a apărut vă oferă foarte multe informații despre compatibilitatea dintre voi și o anumită persoană. Cum v-ați înțelege ca și prieteni, în iubire, în bani, pe muncă și așa mai departe. Hai să vedem. Pentru tine, pentru casă, în curând în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Ia să vedem noi. La baza pachetului avem 10 de bâte, asul de bâte. O speranță, dar știți cum e, cu o floare nu se face primăvară, cam așa e și de energia aceasta. Văd aici un personaj mai trist, mai izolat, cineva care parcă are așa o ultimă speranță, dar și aceasta parcă se stinge. Poate să fie și cineva care e nevoit să facă o schimbare cu viteza luminii, dar mai văd aici și o perioadă în care simt o oarecare apăsare, da, pentru tine. E ca și cum te simți apăsat, simți că ai foarte multe lucruri pe cap, poate să fie și o perioadă în care ai de închis ceva, ai de finalizat ceva important și pur și simplu aici simt eu ca un fel de povară, de oboseală pentru unii dintre voi. Pentru tine avem pajul de cupe și regina de monede, o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Pentru tine văd un moment aici în care te axezi foarte mult pe materialitate. E un moment în care vrei să îți aduci acea liniște financiară. Poate să fie vorba și despre confortul tău, la modul general vorbind, dar poate să fie vorba și despre o perioadă în care fie ai pe cineva de care e nevoie să ai grijă, fie este o persoană din jurul tău care încearcă să te îngrijească, care încearcă să te ajute, să te ghideze. Da. Hai să vedem despre ce este vorba. Ia să vedem despre ce e vorba. Avem copilul. Da? Deci ești într-o perioadă de noi începuturi. Poate să fie vorba și că ai pe cineva foarte drag ție. Uite, avem judecata și femeia. Deci un moment în care ai de luat o hotărâre. Este o hotărâre importantă, o hotărâre legată de sfera banilor sau poate să fie și o hotărâre legată de o nouă viață, un nou proiect, ceva nou care se arată la orizont. Poate aici, pentru unii, simt aici și energia unei persoane mai mature, da? Omul ăsta parcă a pierdut ceva la viața lui, o relație, un loc de muncă, ceva. Pentru casa ta avem diavolul, o conexiune cu zodia Capricorn. Poate unii aveți o influență toxică din partea familiei sau din partea prietenilor. Mai văd aici, bineînțeles, și o perioadă în care te axezi foarte mult pe partea materială, la nivel de casă, de familie. Mai simt aici și o conexiune toxică pe care tu o ai cu cineva. Poate să fie partenerul, poate să fie un prieten, dar pentru alții simt eu că e vorba de o influență destul de complicată. Poate să fie vorba despre o relație în care totul se axează pe sfera materială, o relație în care totul se axează pe pasiune, de ce nu? Da? Dar uite, avem aici niște discuții interesante. Deci avem ca un fel de pierdere. Da? Deci o discuție interesantă care are legătură, nu știu, fie cu o separare, fie are legătură cu o investiție. Și avem preotul. Deci poate e ceva aici, uite, legat de un părinte, da?
poate chiar tu încerci să deții foarte mult controlul asupra unei situații. În curând, soarele, o legătură cu zodia Leu, dar și o bucurie pe care o ai, un adevăr care se află. În curând, văd aici o conexiune cu un bărbat foarte cunoscut, este un bărbat puternic, un bărbat suspus, dar pentru alții văd eu clar aici în curând o bucurie mare. Văd în curând o realizare pentru sufletul tău. Uite. Și avem supărarea și constanța. Deci, poate să fie vorba despre un personaj care, nu știu, e mereu supărat sau e mereu nemulțumit. Parcă e cineva care a obosit în legătură cu o ceartă. Atenție și la un personaj mai orgolios din fire. Mai văd aici energia unei instituții, deci poate așteptați și o veste de la o instituție de stat, de la o haină de stat. Poate să fie vorba și despre un personaj mai dur din fire. Da? Uite, ceva legat de boală. Și cineva care poate avea o problemă, în general, poate cu ideea de reguli. În viitor, Marele Preot, o conexiune cu zodia Taur. În viitor văd aici o legătură cu o persoană pe care o respecti foarte mult. Este o persoană care are o influență mare asupra grupului din care faci parte, asupra familiei tale. Mai văd, bineînțeles, și o legătură cu un profesor, un mentor, o persoană suspusă, cineva care își dorește foarte mult un anumit lucru. Și avem inamicul și văduva. O veste ciudată de la o femeie mai matură, cineva care a avut parte de o pierdere sau cineva care are parte de o pierdere. Uite, e vorba de o relație. Poate auziți de o relație din jurul vostru că trece prin niște momente mai complicate. Da, în viitor. Și văd aici un sfârșit. Da? Și niște minciuni. Da? Cineva care a mințit. Cineva care a trădat cu ceva anume. Ce nu știi tu, regele de monede? O conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Tu nu știi aici ceva legat de un bărbat care e foarte axat pe partea materială, pe partea de bani. E un bărbat matur din acest punct de vedere, te poți baza pe acest om, doar că e un personaj mai zgârcit din fire. Pentru alții, în schimb, putem să discutăm și despre un personaj care e mai încăpățânat, mai înrădăcinat în propriile convingeri. Este un bărbat mai tradiționalist, nu acceptă foarte ușor noutatea. Ia să vedem despre ce e vorba. Ce nu știi tu? Omul ăsta face niște investigații în momentul de față. Da? E ca și cum vrea să fie sigur de tine, de relația cu tine, vrea să fie sigur de situația în care se află. E și un personaj mai gelos din fire, dar poate să fie vorba și despre un personaj care vrea să dețină controlul total. Și uite, avem drumul și vizita. Deci cineva care se gândește să-ți vină în vizită. Cineva se gândește să vină către tine, să facă o mutare, o schimbare. E și cineva care se gândește aici foarte intens, ca să nu fie înșelat, mințit. Deci omul ăsta se gândește foarte intens la așa ceva. Îi e teamă să nu fie înșelat, mințit. Ia să vedem ce spune și tarotul meu, cu ce nu știi tu.
omul ăsta are o veste bună să-ți dea, doar că e o veste care îi aduce supărare. Da? Supărare și poate chiar ceva legat de sfera financiară. Bucurie de departe și musafiri. Poate e cineva de la drum. Aici mai văd. O discuție de la nivel înalt, din ce văd eu. Ei, și omul ăsta, uite, bărbatul ăsta trece printr-o schimbare. Bărbatul ăsta riscă foarte mult în acest moment. Doar că ce văd eu, posibil gelozia să aibă legătură cu un bărbat mai tânăr sau cu un bărbat mai viclean. Hai să vedem ce spune și acest tarot. Deci omul ăsta are inima frântă și este foarte teamă. Este foarte teamă, stă și analizează foarte mult trecutul și că și cum persoana asta tot caută aici motive. Pe neașteptate, 3 de monede. Pe neașteptate, văd aici un grup mai mic de oameni împreună cu care tu lucrezi la ceva. Pe neașteptate poate să vină și o veste legată de un examen sau o veste legată de o activitate într-un grup mai mic de oameni. Ia să vedem. Pe neașteptate. O surpriză, un cadou pe care îl ai. Și avem furie, căsătorie și cadoul. Da? Deci pe neașteptate, o persoană furioasă, o persoană agitată, în legătură cu ideea de relație, în legătură cu ideea de colaborare. Dar ce mai văd eu e și un noroc pentru tine, pe neașteptate. Ia să vedem. O invitație pe care o primești, o propunere, dar avem aici așa, intrigi între femei și cununie, relație. O companie plăcută. Deci poate să fie o întâlnire cu un cuplu, da? Pot fi niște prieteni, pot fi persoane din familie și oamenii ăștia sunt mai agitați așa din fire. Avem 2 regi, un rege de cupe, un rege de monede. Au o legătură și cu o zodie de apă, mai văd, rac, scorpion sau pești. Pe neașteptate poate chiar o întâlnire cu acest om, în cadrul căreia hotărâți ceva important. Șase de monede, temperanță, o conexiune cu un săgetător. Pe neașteptate. Cineva aici care vrea să negocieze, cineva care vrea să dea la pace privind sfera financiară. Ce o să te mire justiția, o legătură cu zodia balanță. Ce o să te mire pe tine are legătură cu o decizie juridică sau un adevăr care se află. Poate să fie și o veste legată de acte pentru unii dintre voi. Dorința și vestea. O veste pe care o primești, o veste pe care tu ți-o dorești foarte mult. Și vestea asta apare. Și e cu mare noroc pentru tine. Avem un bărbat și speranță. Da? Deci bărbatul ăsta îți poate da foarte multă speranță prin această veste. Ia să vedem ce o să te mire. Dragoste sinceră și bucurie mare. Deci cineva care e foarte sincer cu tine. Cineva care ține la tine sincer.
Ceva ce tu îți dorești aici să se realizeze. Dar ce o să te mire e că ești lăudat, onorat și avem lacrimi. În legătură cu o situație în care tu ai fost înlăcrimat sau înlăcrimată, primești un răspuns bun. Doar că aici, ce mai văd eu, ești un personaj viclean în același timp. Noutăți la drum lung. Deci e o veste bună, dar pe de altă parte e și ceva puțin complicat legat de o călătorie îndepărtată. Ce o să te mire aici? Avem regele de spade, cinciul de bâte, o conexiune cu o zodie de aer, gemeni, balanță, vărsător. Ce o să te mire aici are legătură cu un personaj care e foarte rațional, are totul foarte bine pus la punct, dar e un personaj care e gata să lupte. Pentru unii poate să fie și un inamic, da? Un inamic care se arată. Uite, e cineva care are nevoie de dovezi, e cineva care are nevoie de ceva stabil. Patru de cupe, 7 de bâte și soarele. Deci omul ăsta e o hotărâre, dar în același timp e ca și cum ar șantaja cu altceva. Hai să vedem ce spune și acest oracol pentru tine. Avem teste, slăbiciunile și puterile tale sunt testate în acest moment. Deci e ca un fel de test prin care tu treci. Și aici avem un sfat, avem vise, împărtășește-ți visul cu celălalt și încurajați-vă să le aduceți în realitate. Și ți se mai spune așa, să-ți iei timp pentru a gândi clar asupra acestei situații. Pentru că, uite, că universul te ghidează către acea persoană specială, dar lasă totul să curgă într-un mod natural. Asta e sfatul. Și e despre iubire, despre telepatie. Hai să vedem ce zice și oracolul meu. Avem așa, zodia Gemeni, comunicare, dualitate. Din nou avem dualitate, W, deci aici e vorba de o persoană foarte duală. Și avem blândețe, femeie, inițiala L, cu mesajul lichid. Deci o persoană duală, văd aici. E un personaj care, știu eu, e foarte ușor de influențat, mai simt să vă transmit. Maturitate, muncă, zodia Capricorn, iar apoi avem luna Mai, cifra 5, zodia Taur, zodia Gemeni, te vorbește cineva de bine. Da? Poate să fie și o veste bună pe care o primești legată și de partea profesională, dar pentru unii pot fi vești la dublu. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.